Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Ei bine, astăzi o să vă arăt cum să faceți și voi FPS-urile mai mari pe Minecraft. Gen, nu ca n-aveți PC de la bombă foarte bun, uitați că puteți direct de aici, de la mine. Nu instalați nici aplicație, nu nimic. O să fie foarte ușor, doar că pe Java Edition, atât. Pe Bedrock, nu știu, gen. Nu știu pe Bedrock, dar pe Java știu. Băi, nu uita de like că mă uit la tine că n-ai dat like. Uite-te acolo, mă uit la tine, vezi? Că n-ai dat like. Și subscribe n-ai dat deloc. Așa că dă-i acum like ca să mă uit la tine. Ok, asta like. Deci, ok băieți, uitați, momentan câte FPS-uri am. Eu 162 de FPS-uri, dar vreau să vă arăt, gen, cum să faceți, pentru că e foarte simplu, sincer. Dar stați, mai întâi, ia uitați ce mouse mi-am cumpărat. Mă țineți minte videoclipul ăla că am arătat setup-ul meu, PC-ul meu de 1000 de euro, gen. Ia uitați, mi-am schimbat mouse-ul. E fără fir, ia uitați. E fără fir. Ăla nu prea mergea rotița, am și spus pe clip. Acum merge perfect. Și că dacă nu-l miști, se stinge. Practic, lumina, dacă îl miști, se aprinde. Chiar și când e calculatorul stins, ce. Mă rog, și e pe baterii, dar o să stea mult, gen, durează ceva până să schimbi bateriile. Mă rog, deci, hai să trecem la clip. Deci, dai la ESC, pe tasta ESC, la Options, bun, la Video Settings, lăsați astea care le am eu, lăsați, eu zic să dați pe off, așa, că e ok, băi, ok. 12 ceancuri, așa le am eu, gen ăsta, fancy, mă rog, asta nu contează. Deci, dați la Performance aici, bung, și dați la Smooth FPS Off, să nu fie on, da? Să fie off. Și așa să meargă mai bine, ci ca să ai mai multe FPS-uri. Și ia să vedem. Da, uitați, vedeți? Dar erau 100 și ceva de FPS-uri de acum. Ia uitați că sunt 300. Vedeți și voi, gen. Adică tare rău de topping, în caz de n-aveți calculator foarte bun, așa puteți, gen, să faceți. Dar eu o să las așa că e perfect pentru... Odată ajung și la 500. Da, stați așa, dacă dăm și... Mai ales să dăm și ceancurile astea. Fix așa. Să vedeți câte FPS-uri ajunge. Dar nu lăsați așa, lăsați pe 12... mă rog, ia uitați. 500 FPS-uri, 600. Doamne, efectiv. Adică e foarte... Mă rog, nu, deci îl băgați pe... cum v-a spus. În caz de n-ați fost atenți, mai dați o dată pe clip. Și 8, așa. Cu rău de tot, așa să lăsați pe off. Deci încă o dată aici. Și dați off, nu on. Nu on, off. Așa, perfect. Și băieți, cred că cam atât cu acest episod, că doar atâta. De asta să mai vă arăt încă o dată dovada, dacă e mai mult. Și ia să dăm iar, să vedem câte FPS-uri are când e pe on, gen. Dacă aveți calculator bun, n-aveți de ce neapărat aici. Dar puteți. Să fie și mai multe FPS-uri. Ok. Acum... vedeți? 100 de FPS-uri. Acum, dacă dați asta, clar 200, adică... Aveți ce să ziceți. Da. Clar 200, vedeți? 300. Perfect rău. Ia asta, dacă ne uităm și în sus. Clar atâta, 400 direct. Uitați și voi. Acolo 400 direct de FPS-uri. Și da, băieți, cam atât cu acest episod. Atâta voiam să vă arăt. Da? Încă o dată. Dați like. Dați like acum. Așa. Da, băieți, cam atât cu acest episod. Dacă vreți să căutați și voi la mine pe canal clipul cu setup-ul meu de gaming, adică aici doar am arătat cu FPS-urile. Deci,
Vă pup băieți, hai! Și pașpa, dacă mai vreți episoade de genul, puteți să îmi ziceți. De exemplu, dacă comentariile sunt dezactivate la ăsta, la clipuri de-astea, atunci scrieți la un clip care sunt activate comentariile. Nu știu, poate îmi spuneți voi un tutorial cum să fac ca să fie activate, dar nu știu. Nu știu, am încercat și tot nu e dezactivat. Cred că așa mi l-a pus YouTube-ul, gen. Da, uitați că ia mai multe FPS-uri acolo. Uitați, înainte era 100 dacă era pe ăla. Ok, vă iubesc și hai, pa, pa.